În depresii de multe ori întâlnim modelul stres-vulnerabilitate. Când de-a lungul unei vieți acumulăm suficientă suferință care ne face până la urmă să ne retragem din fața vieții, să ne izolăm. Înseamnă că poate încă din copilărie persoana respectivă a avut de îndurat traume, abuzuri, deprivări fizice sau emoționale, când n-a avut suportul necesar și poate pleca în viață cu un bagaj destul de greu de dus. Ulterior poate merge în profesie și aici se poate izbi de eșecuri, respingeri din partea celorlalți. Dacă ne uităm în jurul său, poate nu vedem ceea ce noi numim suport social. Poate nu au mulți prieteni, poate la fel familia este împrăștiată prin toată Europa, ca să nu zic toată lumea. Iar în final aceste ingrediente pot să conducă către o depresie majoră, către o depresie severă, în care persoana respectivă nu mai are resurse, nu mai poate să ducă greutățile acumulate. Acest tip de personalitate predispusă, să spunem, la acest gen de depresie poate fi și cel evitant, poate fi o personalitate dependentă de ceilalți, o personalitate cu o structură anxioasă încă de mică. Când vorbesc de anxietate, vorbesc de frici pentru a diferenția depresia. Depresia înseamnă tristețe, durere, suferință. Anxietatea înseamnă în primul rând frică, panică, groază, ca să delimităm un pic. Întorcându-mă la tipurile de personalitate care, din păcate, se pot împrieteni mai mult cu depresia, acestea sunt cele pe care vreau să le menționez: personalitate de tip evitant, dependent, anxios în direcția tulburărilor obsesiv-compulsive. Iar dacă schimbăm registrul, desigur putem privi și către tulburări de personalitate borderline. Putem vorbi și despre tulburările bipolare, în care există aceste fluctuații de la episoade maniacale, de la entuziasm, de la trăiesc 100% intens, cheltui tot ce am, până la cobor fundul prăpastiei sau în groapa Marianelor. Însă toate aceste tulburări de personalitate au în spate deprivări, traume de atașament, o lipsă a susținerii emoționale încă din copilărie.